Dă-ți drumul la picioare, bă, și gata. Hai, tot așa, hai, că pot. Așa, așa, da. Te aștept eu, ia uite. Picioarele sus, picioarele sus. Și nu. Primele raze de soare au adus primii puști dornici de distracție în parcul de aventură Escapada din Monte Oru. Primăvara a marcat deschiderea sezonului pentru locul de agrement situat în stațiunea Sărata Monte Oru. Însoțiți de părinți sau de profesori, micuții s-au distrat pe cinste în parcul de aventură amenajat în mijlocul naturii. Cam fricoși la început, dar văd că e un colectiv aici foarte bine interesat să îi atragă și ei s-au integrat foarte repede. Place ție cel mai mult aici? Să merg pe aici și să mai mă găgat să-l fac și eu. Mi se pare foarte frumos și palpitant. Foarte frumos și foarte bine. Mă atrage jocurile de aici, că nu-i ca în parcul celălalt. Ăsta e mai bine aici. În doar câteva luni de zile, parcul de aventură a devenit unul din punctele de atracție ale stațiunii. Locația unică în județul Buzău iese în evidență grație alternativei de petrecere a timpului liber a copiilor și tinerilor prin activități fizice dinamice desfășurate în natură. Cred că este o activitate foarte interesantă și distractivă și educativă și fizic este o activitate care să le dezvolte și intelectual, practic, copiilor. Parcul de aventură Escapada a fost amenajat la sfârșitul anului trecut și reprezintă o investiție de peste 100.000 de euro a autorităților județene, alături de Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Monte Oru. M-am gândit să fac ceva atractiv pentru copii, pentru toate vârstele și să contribui din plin la dezvoltarea potențialului turistic al stațiunii și cred eu că acest obiectiv ajută la creșterea potențialului turistic. Amenajat în mijlocul pădurii, parcul este situat în capătul stațiunii Monte Oru. Locația nu afectează mediul înconjurător și este compusă din 6 trasee de dificultăți diferite, alcătuite din 71 de elemente. Siguranța turiștilor este asigurată pe toată durata parcurgerii unui traseu printr-un sistem dedicat. Locul de agrement a fost conceput ca punct de atracție al stațiunii, care să diversifice activitățile turiștilor care optează pentru câteva zile de odihnă în Sărata Monte Oru. Păi, tocmai asta ne-am gândit, că dacă noi creăm acest obiectiv, cu siguranță familiile care vor să acceseze stațiunea turistică, nu numai din punct de vedere al tratamentului, care vor să-l urmeze aici, sunt însoțiți și de copiii care îi au în familie și este un punct care să-i atragă și să aleagă stațiunea Sărata Monte Oru. Parcul de aventură Escapada este deschis zilnic, iar prețul unui tichet de acces variază între 20 și 30 de lei.